E prima dată când instalez o cameră cu firele așa și cu LED-ul aprins. Acum, oficial, oricine trece pe stradă o să zică că suntem un pic obsedați. Dar noi, de fapt, testăm. Nu? În ultima perioadă am tot testat camere aici în curte și fix înainte să cadă lumina de tot, a apus soarele deja se vede un pic luna pe cer, să nu credeți că vă păcălim, avem o cameră care deja vede așa de bine că te poate păcăli că este zi. Uite, știu, ai luna acolo pe cer. O să fie aproape eclipsă de lună. Fantastic. Se vede foarte bine, da. Da, spoiler alert, testăm, e prima zi, apropo de când am desfăcut această cameră nouță, avem un review cu o cameră de filmat din asta de mână, foarte mișto, o să o vezi în curând. Dar, până una alta, hai să vă mai arăt încă o cameră. Este sezonul ăla în care o să plecăm mulți prin concedii. Este important ca atunci când tu lipsești de acasă, să fie totuși cineva acasă. Și dacă n-ai pe cine să lași în locul tău acasă, mai bine lași măcar o cameră care să se uite de jur împrejur și să-ți trimită alerte și poate un bec aprins, poate o ușă încuiată, cele mai multe spargeri să dau în ordine la uși descuiate, lumini stinse și abia după aceea la sisteme avansate de securitate. Dar, odată ce ai încuiat ușa și ai aprins un bec, o să te ajute o astfel de cameră. Și asta este o cameră pentru cineva care nu vrea prea multă bătaie de cap, vrea pur și simplu una pe care o bagi în priză și merge direct. Asta se conectează și cablat, și alimentată USB-C și prin PoE, o să vă explic mai care e treaba, dar are și aceste antenuțe. Adică asta este o cameră care se va conecta și prin 4G. Acesta este de la Dahua și se numește Apollo BP3EW 4G. 4G Solar Security System. Dacă e cu soare, ne place. Și are și acesta AOV. O să vă explic mai care este. Este un sistem de detecție inteligentă. Se conectează, vă spuneam, prin toate astea și are și baterie la bord și este rezistentă la exterior cu factor de protecție IP66, adică praf și ploaie. Dar nu submersi. Nu cred că o să o scufunți în apă. Ca să vă explic foarte repede ce avem înăuntru. Piesa cea mai importantă este un astfel de panou solar care o să-ți încarce bateria camerei cu o mufă. Asta poți să le și pe munte, dacă mă gândesc bine, să-ți încarci telefonul sau la mare sau în vacanță cu un sistem foarte simplu de agățat. Am văzut la mai mulți producători în ultima vreme chestia asta și este un accesoriu pe cât de simplu, pe atât de deștept. Recomandarea mea este folosește-l acolo unde nu ai acces la o priză. Dacă o să legi camera direct la o priză, dacă ai câteva luni de iarnă în care nu prea a fost soarele pe cer, dacă a ajuns, să zicem, prea multă zăpadă pe panoul fotovoltaic, s-ar putea să existe riscul să nu încarci bateria o perioadă mai lungă. Dacă camera are multe detecție și va porni des și nu apucă să se încarce la timp, bateria aia, oricât de mare, s-ar putea la un moment dat să se descarce. Deci, dacă ești într-o zonă cu nu ai suficient soare, nu vezi sudul sau măcar estul și vestul, dacă vezi doar nordul, sau dacă nu ai soare deloc, mai bine o legi la priză și consideră asta un bonus, dar există și variante fără panou. Bun, ce mai avem în cutie? Foarte rapid. Instrucțiuni, camera și este suportul de la panou fotovoltaic, iar asta este prinderea de la cameră. Uite, vezi, din poziția asta zici că e un roboțel. Uite cum se uită la tine. În ultimele zile ne-am bătut capul cu ea și am încercat să o înțelegem bine și cred că i-am dat de cap. Care-i treaba? Panoul ăsta este foarte folositor, este mare și este util și alimentează încă o dată cu USB-C tot ce ai nevoie. Însă, pentru testele mele de la interior, eu am alimentat-o cu un încărcător. Cu ce încărcător am încărcat, Vlad? Geberul. Ia uite-l aici. Pentru că suportă alimentare cu USB-C. Și uite, vezi ce îmi place mie? Este faptul că mufa este etanșă. Deci, poți să alimentezi cu orice, dar pentru că trebuie să trăiască la exterior, spre deosebire de alte camere pe care le-am mai testat pe aici, camera aceasta este pregătită așadar să îndure soare, ploaie, vânt, zăpadă, dar are, după cum vezi, două mufe. Și aici m-a păcălit, pentru că are și două antene. Care-i treaba? Camera asta, așa cum o vezi, în momentul ăsta funcționează, pentru că are baterie. Dar poate fi alimentată pe USB-C, pentru că alimentarea pe USB-C o să încarce propria ei baterie. De aceea funcționează cu un panou fotovoltaic, iar cum noaptea nu bate soarele, trebuie să aibă o baterie care să o ducă mai departe. Iar bateria de la bord are să o ducă mai multe zile, chiar și fără panoul fotovoltaic. Însă, atunci de ce mai are mufă de rețea? Păi pentru că această cameră este capabilă să funcționeze într-o rețea cu alte camere și să o înregistrez pe un NVR. Din testele mele, nu am reușit să o scot pe mufa asta de Ethernet în internet decât prin NVR. După care are două antene, dar nu are Wi-Fi.
Versiunea asta nu e pe Wi-Fi, există altele cu Wi-Fi. Deci, dacă te uiți după asta, te uiți în primul rând pentru conectivitatea 4G. Vestea bună, conectivitatea 4G merge al naibii de bine. Vrei să arăt cât de bine? Fii atent. Mergem în aplicația DMSS și eu aici am mai multe camere, dar pe asta am adăugat-o și în momentul ăsta o văd în timp real. Și o și controlez de la distanță. Uite, vină pe partea asta ca să vezi, ca să ne vadă pe amândoi. Mă vezi aici? Asta sunt eu în timp real pe cameră. Asta este o variantă compresată pentru că imaginile vin la mine prin 4G. Văd capacitatea bateriei care e la 42%, temperatura camerei, voltajul, data și ora și am pus eu intenționat aici starea bateriei să vadă mereu pe ecran. Dar dacă mă duc aici, pot să schimb rezoluția. 1080p și 2K este rezoluția mare, rezoluția maximă. Diferența însă, la ce vezi aici, față de ce înregistrează ea, este un pic sensibilă, pentru că, ia să vedem, pot eu să văd ce înregistrează, pentru că am pus și un card de memorie. Și uite, filmarea noastră de mai devreme, eu acum îi fac streaming și calitatea este deja mult mai bună. Ce-mi place la camera asta, eu am pus-o răsturnată acum și poți să-i dai mirror, dar poți să o pui în orice poziție și câte vreme ai semnal 4G, vezi camera oriunde e pe planetă. Simplu? Simplu. Am aici câteva informații legate de starea camerei și trebuie să ți le arăt. Odată ce o deschid, pot să adaug useri, pot să o share-esc cu până la 16 oameni care să poată să acceseze camera de la distanță, însă am aici niște device details și SIM card info. Camera vine cu un SIM card la bord și ai la dispoziție o perioadă de probă. După prima lună, din câte îmi dau seama, aproximativ cred că 30 de zile, va trebui să-ți prelungești abonamentul pentru că ai doar o perioadă de test. În momentul acesta eu pot să văd viteza, faptul că am uplink, că am un network delay destul de decent și care are și semnal suficient. Minus 89 de decibeli este ok. Ce trebuie să știi însă, că ai un buton aici pe care scrie Mobile Data Management și eu sunt încă pe preview, adică am un promo și mai am acces până pe 14 iulie. Eu filmez pe 7, deci mai am 7 zile și aici pot să dau recharge. Deci dacă vrei varianta 4G cu SIM-ul lor, o să te coste 50 de lei pe lună. Și de aici încolo mulțești cu fiecare 30 de zile. Abonamentele sunt la ei în sistem. Din câte îmi dai eu seama, însă, poți să vii și cu un SIM de-al tău. Deci dacă ai o cartelă pe care poți să o bagi în el, poți să gestionezi tu conectivitatea de date dacă nu vrei de aici. Diferența este însă că din ce văd eu, poți să-ți gestionezi abonamentul acesta, preîncărcarea de date pe acest SIM direct din aplicație. Este un avantaj. Însă, alte setări de conectivitate nu mai am aici. Am doar partea asta de SIM, de baterie, câteva chestii de ajustare de imagine și cam atât. Deci nu am Wi-Fi, iar pe partea de rețea încă o dată am reușit să o văd doar câte vreme eram în rețeaua internă. Deci ar putea să o vadă și o altă sursă de înregistrare. Eu i-am pus și un card microSD. Și hai să-ți arăt cum se face chestia asta, că e destul de simplu. Îți trebuie o șurubelniță. Vii aici. O dai peste cap. Și aici. Aici de desubt. Asta este slotul de SIM. Este un micro SIM, apropo aici. Aici este slotul de card microSD. Recomand cardurile de anduranță. Avem niște carduri destul de bune și noi pe GB, dar poți să folosești orice card microSD. Iar aici este butonul de reset. Îl ții apăsat mai lung, o resetezi pentru inițializarea de bază. Mare atenție să închizi acest capac la loc ca să nu intre umiditate la card și la SIM. Îmi place că pornește aproape instantaneu. Cel mai probabil va trebui să decizi tu ce mod de utilizare vrei, pentru că ea poate să funcționeze non-stop sau poate să funcționeze doar la alerte. Dacă pui un card suficient de bun, un card de endurance, dacă ai suficient soare în timpul zilei, bateria o să ducă pentru înregistrare constantă. Și după aceea o să poți să vii aici în istoric și să scrollezi ca să vezi ce s-a întâmplat la tine. Uite, spre exemplu, astea sunt înregistrările mele de mai devreme, pe care încă o dată le primesc prin 4G de pe cardul de memorie din cameră. Nu mi se pare încă o dată rău deloc. Dar pentru cea mai bună calitate va trebui să iei fișierul de acolo local, pe care o să-l exporți așa. Te duci aici, să zicem că vreau o bucată de la ora 17, îi dau download și am 37 de secunde de video care acum o să-mi vină local pe device-ul meu. Toată chestia asta încă o dată se întâmplă printr-o rețea de telefonie.
Mă duc aici. Aici mai am și alte fișiere, apropo, pe care le-am descărcat la fel, cu alte camere care văd la fel de bine pe timp de noapte, o testăm imediat. Dar, pentru puterea exemplului, nu e rău deloc. Chiar nu se vede rău deloc. Uite, asta a fost Lorena puțin mai devreme aici la mine în vizită și a surprins-o. Pentru că această cameră este capabilă, are câteva funcții de inteligență artificială. Ce înseamnă asta? Are câteva recunoașteri. Și acum hai să ne uităm un pic la setările de AI. Este în stare să recunoască mișcare, oameni și vehicule. Poți să-i setezi suprafața, zona de supraveghere. Ai acest grid pe care o să-l poți mișca. Odată ce ai stabilit poziția finală, cât de sensibilă să fie, eu am lăsat-o pe 4 din 5, și cam cât de des să funcționeze. Aici e cheia. Dacă o legi direct cu un alimentator de priză și nu te mai bazezi pe panoul fotovoltaic și nu ai, să zicem, o perioadă prea noroasă sau nu bate soarele acolo, vei putea înregistra non-stop. Dar trebuie să știi că asta va consuma mult mai repede și curentul, dar va uza mai repede și cardul pentru că va scrie continuu, dacă vrei chestia asta, pentru siguranță maximă. Și foarte important, să nu uiți să dai arm sau disarm, că dacă ești pe acasă și tot lucrezi și nu vrei să se agite de colo-colo să te filmeze pe tine, îi dai disarm. Sunt chestii pe care le mai înveți o dată ce folosești astfel de camere. Și încă o dată, sunt mulți oameni care m-au întrebat de astfel de soluții în zone în care nu au Wi-Fi. De-aia îi trec cu vederea faptul că nu are măcar un Wi-Fi de 2,4 GHz, pentru că 4G-ul este de fapt cheia secretă. În concluzie, pentru cine sunt camerele astea pe care tot vi le arăt eu vouă? Sunt pentru oameni așadar care nu vor să se complice cu prea multe chestii tehnice, nu au timpul, resursele și poate nu e nici locul potrivit pentru așa ceva. Este pentru, nu știu, o casă de la munte, un depozit, o magazie, o zonă de trecere. Avantajul lor este că le poți instala fără nici un cablu. Asta pur și simplu o prinzi și ai nevoie de asta doar ca să-i dai curent. Dar bateria din ea va ține suficient de mult din toate testele noastre. Conectivitatea la stocarea în cloud este importantă, dar și avantajul că poți să stochezi local pe ea. Dezavantajul la stocarea locală este că dacă dispare camera, dispare și înregistrarea. De aceea îmi plac soluțiile de cloud, dar în cazul acestor camere mai intervine și o chestiune de securitate. Iar chestiunea de securitate e importantă și pentru ea o să ne întoarcem în studio. Acum, noi am mai instalat camera și la exterior. Și aici o să-ți dau câteva exemple de imagini de noapte. Și cu siguranță sunt excepțional de bune prin comparație cu tot ce ai văzut. Această tehnologie WizColor pe care o tot marketează cei de la Dahua chiar funcționează. Dar trebuie să-ți spun și adevărul despre ea. Da, este adevărat, poți să vezi culori noaptea. Dar culorile alea vin la pachet cu un pic de minus. AI-ul de la bordul camerei se străduiește atât de mult încât în anumite situații tratează mocheta noastră ca și cum ar fi mozaic, am putea spune, și la exterior. Vrei să vezi verde în loc să vezi gri noaptea? Da, o să vezi culori. Da, o să vezi oamenii mai bine în întuneric. Asta este un salt important față de acum 5-6 ani. Dar imaginile acelea nu vor fi super crisp, nu vor fi la rezoluție maximă. Da, camera suportă 2K, însă în condiții optime de iluminare. Pe timp de noapte, din ce am observat eu, algoritmii ajung să recompună anumite bucăți pe care nu le-au văzut, că nu aveau de unde, că era prea întuneric, că de fapt asta face AI-ul, acest WizColor pe camerele de la Dahua. Și, încă o dată, nu sunt nemulțumit. În zona asta de preț, camera se comportă excelent. Nu am ce să-i reproșez, dar trebuie să știi că nu este în niciun caz o cameră super profesională. Alea care filmează noaptea, ca și cum ar fi zi, la aceeași culoare, dar și cu toată rezoluția, sunt mult mai scumpe. Sunt conștient că nu toată lumea are disponibilitatea să toarne fundație, să pună stâlp, să pună corp de iluminat, după aia să pună și camere și Wi-Fi și să tragă atât de multe cabluri și de rețele, încât faci chestia asta foarte sofisticată, foarte rezistentă în timp, dar și scumpă. Instalația mea de aici, de acasă, sistemul meu de securitate, este destul, să zicem așa, de pretențios. Dar nu toată lumea încă o dată își permite așa ceva. Așa că o astfel de cameră, cu un pic de creativitate, poți să o prinzi oriunde. Poți să o pui pe gard, poți să o pui pe colțul carportului, poți să o pui într-un foișor, poți să o pui într-o magazie și să pui panoul la exterior și camera în interior, poți să o pui pe fațada casei fără să mai dai găuri ca să tragi curent acolo, poți să o pui cu un pic de curaj chiar și într-un copac. Deși nu recomand chestia asta pentru că acolo va fi expusă la mult mai multe pericole. Dar suntem în punctul în care o cameră din asta de supraveghere poate fi instalată oriunde. Oriunde. Și ce înseamnă oriunde? Ai putea să o instalezi inclusiv în camion, în rulotă, nu doar pe rulotă. Imaginația este limita. Dar de ce vă arăt eu camerele astea?
cred că este mai important ca niciodată să ne luăm măsuri de prevedere. România este o țară destul de sigură prin comparație cu alte țări din străinătate, dar mai ales în sezonul estival, îmi spun prietenii mei care mai lucrează prin poliție că se mai mulțesc spargerile. Așa că nu mai bine să fii proactiv decât să fii reactiv. Da, cred sincer în ce zic acolo. Cred că o lumină aprinsă, o ușă încuiată și o cameră de supraveghere te poate scăpa de 99% din tentativele de furt și măcar pentru informația asta cred eu că merităm un like. Eu și Vlad chiar am muncit. Și cred că și Daniel, nu? Noi toți ne-am străduit să facem un review care să-ți fie de folos. Și dacă ți se pare util ce ai văzut aici, dă un like, dă un share să vadă și prietenii, un subscribe dacă n-ai făcut-o deja. Și dacă n-ai plecat încă, aruncă o privire în descriere la câteva produse interesante de pe gb.ro. Nu doar încărcătorul care poate alimenta această cameră, mai avem multe alte gadgeturi, dar și soluții de călătorie cum ar fi eSIM-urile care credem noi că merită atenția ta. Însă până data viitoare, să-ți fie numai bine!